3 motive pentru care nu ai deja un venit pasiv. Mult te bazezi doar pe salariu. Așa făceam și eu. Așteptam să intre salariul soțului și îl împărțeam în mii de bucățeli, până când trebuia să mă mai și împrumut până la următoarea lună. Așa e și la tine? 2. Crezi că trebuie să vinzi? Am început să fac și acest lucru, dar munca mea era în zadar. Lună de lună investeam bani în produse și mă milogeam de oameni ca să cumpere de la mine. Te regăsești și tu? 3. Aștepți momentul perfect? Am zis gata. Nu mai aștept salariul soțului, nu mai vreau să vând produse, aștept momentul potrivit. Zis, asta am și făcut. Și știi ce? Eu azi le-am depășit pe toate și astăzi câștig fără să vând, fără să cumpăr și fără să recomand nimic la nimeni. Și fără ghiduri digitale. Era să uit. Vrei să știi cum? Scrie-mi în comentarii. Depășesc și îți arăt și ție cum.